Tot ce am făcut în viața mea profesională a fost pentru copilul meu. Am vrut să fie mândru de mine, să se mândrească cu mine. Nu cred că există o mai mare satisfacție să vezi cât de mândru este copilul tău de tine, de faptul că ai reușit în viață și faptul că îl impulsionezi și pe el și poate că îl împing de la spate din felul meu de a fi și sunt exemplu pentru el și el la rândul lui să fie exemplu pentru copilul lui. Da, mă numesc Feraru Luminița, am 53 de ani, divorțată, lucrez în centrul de conservare de peste 25 de ani, am un băiat pe care l-am crescut. La ora actuală am și o nepoțică de 6 ani, pentru care îi mulțumesc Bunului Dumnezeu că mi-a dat-o. Eu mă trag dintr-un neam de muzicanți, din tată în fiu, în generație în generație. Părinții mei cântau, tatăl meu cu vioara, mama mea cu vocea și cu acordeonul. Și mai am 3 frați care la rândul lor sunt și ei muzicanți. La ora actuală lucrează într-o orchestră, în ansamblul Doina Dunării, de la Centrul Cultural Ion Vinea. Eu sunt singura, în schimb, care nu am ales niciun instrument, nici să cânt, dar prin natura profesiei, mulțumesc lui Dumnezeu că lucrez în domeniul artistic, într-o instituție de cultură și tot timpul sunt în spectacole, deci mi-a dat șansa totuși să lucrez în cultură. Fac toate eforturile ca să o canalizez pe nepoțică, deja am înscris-o la pian, deja văd că îi place și cam toată speranța e în nepoțică. Îmi doresc să cânte la pian chiar și văd că deocamdată îi place, nu respinge ideea. În 98 aveam foarte mare nevoie să am servici, că mă judecam cu soțul și trebuia să câștig băiatul. Dacă nu aveam un venit, atunci eram terminată și spre norocul meu atunci s-a scos la concurs un post de casier magaziner, la care m-am și înscris. Deja aveam cursul făcut de dactilografie, cum se cerea, îndeplineam toate condițiile și așa m-am angajat în centru. A venit serviciul la momentul potrivit, exact când aveam mai mare nevoie. Fiind mamă singură, m-a ambiționat și m-a motivat să lucrez, să câștig bani, să-i ofer copilului tot ceea ce își dorește. N-am vrut să ducă lipsă de nimic. M-a supărat băiatul meu, nu și-a terminat liceu, nu are decât 10 clase. M-am rugat de el să termine liceu, dar nu s-a putut. Mai mult de atât, l-am înscris de 3 ori în clasa 11-a la Seral. Și vreau să spun că acum îmi reproșează de ce nu m-ai trimis la școală, de ce mamă nu m-ai bătut să mă trimis la școală. Așa că eu m-am supărat până a terminat liceu și m-am înscris la facultate. Pentru că el n-a terminat, am zis să-ți demonstrez că eu o să-mi fac și facultatea. Între timp am făcut și facultatea Drept și Administrație Publică, am terminat-o și ca să-i demonstrez tot, ca să-l motivez pe el să meargă mai departe. În schimb, este căsătorit, are o fetiță de 6 ani, au fost plecați în Anglia, s-au stabilit acolo, lucrează în Anglia. În principiu, eu mă bucur că sunt sănătoși și cât de cât se descurcă să-și câștige traiul, să muncească, să-i asigure fetiței un viitor. Și iar ce mai mă bucură foarte mult, că are regrete că nu și-a finalizat studiile și insistă totuși să ne ocupăm de fetiță. A zis măcar ea să facă ceea ce n-am făcut eu. Asta mă bucură că conștientizează că educația e totuși importantă. Să zic, de peste 10 ani m-am implicat și în mișcarea romilor. Am peste 10 ani de când lucrez în proiecte educaționale pentru copii romi. Am lucrat în proiecte făcute de diferite, implementate de Roma Education Fund, de organizații care se ocupă cu așa ceva. Și
Și la ora actuală lucrez în proiecte, este, cum să zic, e partea mea de suflet. Faptul că lucrez cu părinții rom, faptul că îi conștientizez de importanța educației. Vreau să spun că nu regret nici măcar 5 minute. Atât am realizat în viața mea și sunt așa de mândră de ceea ce sunt și de cum decurg lucrurile, că nu regret nici 5 minute, că nu sunt căsătorită sau că nu am o familie. Se poate, dacă vrei dacă vrei să răzbești în viață, poți și singură. Nu trebuie neapărat să fii la mâna cuiva, nu? Sau căsătoria nu înseamnă neapărat să-ți asigure viitorul, să-ți asigure venitul. Nu, căsătoria să fie sufletul pereche, să fie jumătatea ta, dar cariera și viața ta singură, poți să reușești singură pe puterile tale. Trebuie doar voință să ai.